Știați că Vaticanul deține documente despre extraterestri? Sub strălucirea aparentă a Vaticanului se întind kilometri de coridoare și arhive secrete inaccesibile publicului. În aceste documente, cercetătorii au găsit referințe la ființe venite din stele și la fenomene cerești inexplicabile. Unele manuscrise medievale vorbesc despre lumini care se mișcau pe cer, controlate de forțe nevăzute, iar altele detaliază întâlniri cu entități care comunicau telepatic. De-a lungul secolelor, biserica a studiat aceste fenomene cu mare discreție. În ciuda interdicțiilor și cenzurii, călugării au păstrat cronici și schițe care arată structuri zburătoare, descrise cu precizie și exactitate, uneori comparabilă cu tehnologiile moderne. Unii istorici cred că aceste documente sunt rezultatul unor observații astronomice și naturale, dar alții sunt convinși că există dovezi reale ale unui contact extraterestru. Manuscrisele vorbesc despre ființe care influențau conducătorii și deciziile politice, dar și despre puterea luminii, un fenomen pe care oamenii nu-l puteau explica. Secretele Vaticanului au fost păstrate cu sfințenie timp de secole, iar accesul public este aproape imposibil. Însă, sondele și studiile recente sugerează că adevărul despre aceste vizite cerești ar putea fi mult mai aproape decât credem. Ce anume au descoperit adevărații păzitori ai cunoașterii? Rămâne una dintre cele mai mari enigme ale umanității. Abonează-te la canalul de YouTube pentru a descoperi adevărurile ascunse sub Vatican.